Sigur că da. Și tu ești însurat, hă? Asta e nevasta și ăla e băiatul meu. Ăla ți ficiorul, Da, mă. mai am unul, ce nepoți am acolo să duc la ficiorul. Da? Ce nepoți. Să vezi să le ia și pe aia, să le faci pe internet, ca să vezi de la... Ăla e cumnatul meu, e fratele la nevastă, cumva. Așa au făcut poze la gura, eu uite la te poze. Păi așa, mă. Să te duc Victor și în casă, să vezi ce lăm, ce trec cu ea. Mă, o mai fost unul de aici ce s-a stabilit în Daneș, dar a murit. Ăla micuț Victor. Ăla, Victor. No, ăla i-a făcut... De unde era el? El se trăgea de pe la Mita. Pe la 5 de acolo. Da? Da. Nu era gașca cu tata, cu A murit, dar săracul odată a venit năcăjit. așa. N-avea o toporișcă, era bolnav. Era bolnav. Și am dat o toporișcă, că n-avea nici toporișcă să-și ducă lemne acasă. Și mi-a făcut un ibric. O zis, Domnule... domnule... Mai amintire de aici. Zici de la Victor, de la băiatul Victor. Zice, știi ce-a zis Neluțu Samoilă? Bă, Victor, crezi că n-am putut să le duc pe stradă la tot. Am venit aici în curte, au făcut poză la tot. La cuptor, la tot, din casă, la lămpi. Am niște lămpi de alea vechi așa în casă. Au venit tot un sas din Germania, îl cunoștea tot pe tată soșul pe ei, familia lor. Bine! Dar eu mă mai așezam cu pătrus la cafea în Sighișoara. Trăgeam câte o cafea. El a fost cu barbă mai bătrân. Hai! Ce depozi are și ăla acasă, în cămașă. Și cu șerparul ăla. Șerparul. Dar era și bărbat fain. Era bărbat Au fain. venit acum Utan. Am auzit. Mi-a spus în Sighișoara un prieten. S-au zis cineva, prieteni, toată lumea pe centru. Dar cum? Când mă duc, mă, tu ești copilul lui Pătruț. Nu, domnule. Dar nu mai e Pătruț, unde e Pătruț? Nu, unde e? Și vechi-o. Ale, forma ta cărnitul. Hai să te duc în casă să faci niște lăm la lăm, la ce. Urma ce am în casă, până fac niturile imediat, numai niturile fac. Hai la de la. Nu, ca tu ca aici. Ha, așa, mă, vorbiți țigănește, că... Așa, sigur. Dar ce-i... O, că fagiol că de tot de... Da, dacă ce fagiol, mă. Ba, o, și fagiol. A lăsat tu, nu. Rău de Pe el. meritul tăi. Rău de el, că zic că și ajung tu mie. Gata. Codul odi. Bă, și să nu vă pierdeți veseria. Nu, Nu, ce să pierdă meseria, că nu mă... Dar merge treaba. Dar cum nu mă mânt să ai, să lucri? Nu ai bine. Nu e Acum, bine. sezonul ăsta, acum. Foarte bine, cât mai ești turiști. Numai să ai mânt să lucri. Dar nu poți, că asta a lucrat toată noaptea. Dar pune-te și tu la Nicovală. Păi lasă că eu călesc destul, uite acolo la lemnele alea. Ce să mă mai pun și eu la acolo? băi, mergeam pe la părintul și gata.